Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Mulțumesc pentru rugăciunile voastre. În ultima perioadă am simțit că îmi lipsea energie pentru multe și am realizat că am zis, stai puțin, a intrat în decembrie, ultima luna anului. Cred că e normal la un moment dat să-ți dai seama că trebuie să reîncarci bateriile. Mulțumesc lui Dumnezeu pentru acest an. Nu s-a terminat încă, dar mulțumesc pentru o bună parte din el care a trecut și pentru ceea ce a făcut el. Și înainte să împărtășesc ce vreau să împărtășesc cu tine în această dimineață, mi-am reamintit astăzi că e periculos să ne obișnuim așa mult cu harul lui Dumnezeu, cu darurile lui Dumnezeu, încât considerăm că ni se cuvine și că totdeauna o să fie acolo. E important să prețuim mereu ceea ce Dumnezeu ne dă. Chiar dacă este ceva care vine în fiecare zi. Mulțumesc lui Dumnezeu pentru puterea care mi-o dă să mă trezesc. Energia să pot medita, să pot primi și înțelepciunea să pot să transmit. Dacă nu avea pus ceva în mine, nu aveam cum să fac asta. Puteam să fac asta o săptămână. Puteam să fac asta câteva săptămâni. Deja aici mă îndoiesc. Dar să fac asta cum El m-a ajutat în, hai să zic, ultima perioadă. Între ghilimele, ultima perioadă. Unii dintre voi știți de când sunteți pe grupul de proteine. Îi mulțumesc lui. Pentru că fără El nu aș fi putut. Și mă rog că Dumnezeu să ne crească, să fim în stare să putem deosebi și să putem vedea expresiile Lui, felurite de diverse, fie prin muzică, fie prin natură, fie prin cuvânt, fie prin manifestări supranaturale, felurite și diverse manifestări ale lui Dumnezeu. Aș vrea să te întreb ceva. Când Dumnezeu a plantat în grădină tot fel de pomi, cu tot fel de fructe buni și plăcut la vedere, e clar, era o varietate acolo. Deși a dat liber arbitru lui Adam, adică alegere, din tot pom să mănânci după plăcere. Și totuși, dacă Adam, toată existența lui, ar fi mâncat doar portocale, nu ar fi fost greșit, în sensul că nu ar fi fost un păcat. Dar totuși, ar fi avut
o experiență limitată, de fapt, unele papile gustative ale lui nu ar fi activate. Sau nu ar fi activate, hai să zic altfel. Nu ar fi descoperit felurite savoare se există, sau gusturile care există în fructe, dacă s-ar fi limitat doar la portocale. Pentru că portocale, da, are un gust, strugure alt gust, banana alt gust, anana alt gust. Este abilitatea noastră de a experimenta diversitatea expresiilor lui Dumnezeu care îmbogățește viața noastră. Experiența ta ca ființe umane este direct legat de abilitatea ta de a percepe și de a experimenta felurite expresii ale înțelepciunii și puterii lui Dumnezeu, așa că nu te limita să trăiești o viață îngustă. Și religia e cam expertă să ne închide într-o viață unde mâncam portocale de la 1 ianuarie până la 31 decembrie, când ne aflam într-o grădină unde sunt sute de alte fructe care le putem mânca cu plăcere. Hai să fim recunoscători pentru harul lui Dumnezeu, binecuvântările lui felurite de diverse manifestările lui felurite de diverse. Tată Ceresc, mulțumesc pentru bunătatea ta, mulțumesc pentru dragostea ta, mulțumesc pentru cuvântul tău, pentru puterea ta, pentru darurile tale, binecuvântările tale, pentru ceea ce ne dai. Sunt recunoscător. Mulțumesc, Tată, în numele lui Iisus. Mi-a luat timp deja doar să împărtășesc asta. Hai să împărtășesc totuși ce am de împărtășit azi dimineață. Judecător 13, versetul 3 și 4. Înger Domnului s-a arătat femeii și i-a zis, iată că tu ești starpă și n-ai copii, dar vei rămâne însărcinată și vei naște un fiu. Acum, ia bine seama să nu bei nici vin, nici băutură tare și să nu mănânci nimic necurat. Aleluia! Dacă textul acesta vorbește doar de mama lui Samson, de soția lui Manoa, dacă textul acesta vorbește doar despre ea, putem închide carte și să mergem mai departe. Dacă vorbește doar despre ea, facem istorie. Iată ce s-a întâmplat la soția lui Manoa. Dar Biblia nu este o carte de istorie, Biblia este o carte despre viață. Biblia este o carte de transformare. Atunci, acest pasaj nu se referă doar la ea. Acest pasaj vorbește de tine și despre mine. Pentru că fiecare dintre noi, fie că suntem bărbați, fie că suntem femei, avem ceva trebuie să naștem ceva. Ceva trebuie să se nască din noi. Și îți voi dovedi asta, tot prin Scriptură. Că și bărbați nasc, nu doar femei. Dar aș vrea să-ți spun că textul acesta nu se referă doar la ea.
se referă la fiecare dintre noi. Care trebuie să purtăm și să naștem fiecare dintre noi ceva. Când citești Biblia așa, Biblia devine într-adevăr de mare folos. Pentru că nu mai citești doar o istorie, citești de fapt instrucțiuni spirituale de care ai nevoie pentru a progresa în viața ta, în călătoria ta pe pământ ca și ucenic al lui Hristos. E nevoie de anumite instrucțiuni ca să treci de la punct A la punct B. E nevoie de anumite instrucțiuni care trebuie cunoscute, apoi aplicate, ca să treci de la un nivel la altul. Și toate aceste instrucțiuni sunt în Scriptura, dar în forme de pilde, pentru că Dumnezeu vorbește în pilde. Dar o să mă opresc aici azi dimineața și mâine intrăm mai adânc în acest text și cred că vei fi binecuvântat de ce ne va descoperi Scriptura. Dumnezeu să te binecuvânteze.